Salut, eu sunt Teo, bine v-am găsit la un nou episod din seria Replici Moderne. Astăzi vreau să vă prezint un sniper achiziționat de la Octagon. Această replică este pe bază de arc. Replica este realizată din metal și plastic. Elementele din metal sunt țeava, bipodul, trăgaciul și pârghia de armare. Pachetul conține replica, lunetă, bipod, manual de utilizare, are aici un cod pe care îl puteți scana, o tijă de curățare, bile de test, o curea, două încărcătoare low cap și un speed loader. Capacitatea acestui încărcător este de 30 de bile. Pentru o performanță ridicată, producătorul Specna Arms ne recomandă utilizarea bilelor de 0,3 sau 0,43 de grame. Calibrul țevii este de 6,03 mm. Greutatea acestei replici este de 3525 de grame. Patul este ajustabil în funcție de preferințe și nevoia utilizatorului. Avem un hop-up reglabil, propulsia este manuală pe arc, așa cum am specificat la început. Această frumusețe o puteți găsi pe site-ul Octagon cu codul 10943. Replica aceasta are o lungime de 115 cm. Vom merge să testăm această replică. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să-mi lași un like, un coment, un share, să-l vadă și prietenii tăi și ne vedem în următorul episod.